Crimea și sudul Rusiei se pregătesc să dea piept cu o nouă furtună care va avea forța unui uragan. Meteorologii vorbesc despre riscul producerii unor tornade în peninsula ocupată de ruși. Viscolul, care a făcut probleme și la noi în țară, a luat 14 vieți și a lăsat 2 milioane de oameni fără electricitate, inclusiv în Ucraina vecină. Aceste imagini au fost surprinse în vestul Ucrainei, aproape de granița cu România. Ciclonul care a lovit țara noastră duminică a făcut dezastru la ucraineni. Були знеструмлені майже 1500 населених пунктів в 17 областях. На жаль, станом на зараз є загиблі найбільше в Одеській області 5 людей. Мої співчуття рідним та близьким. În regiunile de la malul Mării Negre, 2500 de oameni au fost salvați din cele peste 600 de mașini și 20 de autocare blocate în nămeți. Коли закрили трасу Одеса-Рені, всі люди ринулися в обізні дороги, а це було ще гірше, тому що там їх не, ну, їх не чистили, це були обізні дороги, і всі автівки там застрягали. În Crimea ocupată de ruși, 100.000 de persoane nu au nici acum curent electric, după ce peninsula a fost lovită de rafale de vânt cu forță de uragan. Furtuna a provocat și inundații de amploare. Очень тяжелая обстановка, да, воды высоко стоит, весь двор залит водой, не выйдешь никуда. Vijelia a avariat căile ferate, folosite de armata rusă pentru aprovizionare, și a forțat Moscova să-și retragă vasele de război și o parte a lansatoarelor de rachete în baze. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, furtuna a sporit riscul de dispersie în Marea Neagră a minelor rusești. Un nou ciclon va lovi astăzi Crimea. Meteorologii au prognozat rafale de peste 100 de km pe oră în peninsulă, dar și în sudul Rusiei. Ninsorile au făcut probleme și în Germania. În landul Hesa, din centrul țării, viscolul a pus copacii la pământ și a blocat traficul pe mai multe șosele. Numeroase autovehicule au derapat sau au rămas blocate pe carosabilul înghețat. 200 de persoane au fost salvate din nămeți.